20 de ani în urmă, pe când eram elevă, Avon m-a găsit pe mine. Anii au trecut. Împreună cu soțul am inițiat o afacere în satul Hârbovăț, raionul la Ninii Noi, iar 2 ani în urmă am devenit și primar al acestei frumoase localități. Totul a început acum 15 ani. O fi mult, o fi puțin, însă sunt 15 ani în care m-am acceptat așa cum sunt. Am depășit limitele și mi-am înțeles greșelile, iar în fiecare zi am lucrat spre autodepășire. Posibilitatea de a avea un grafic flexibil este cel mai mare beneficiu pentru o tânără mămică. Aici am găsit puterea și motivația de a crește și de a mă dezvolta. În prezent sunt mămica a 2 fetițe minunate, iar Avon m-a ajutat să mă pun în valoare așa cum sunt, puternică, independentă, iubitoare. În fiecare zi mi-am demonstrat că pot mai mult și astfel, în doar un an, am reușit să-mi creez propria echipă și am devenit antreprenor în frumusețe. Pot face activitatea acasă, în timpul pauzelor la serviciu sau chiar în transportul public. Posibilitatea de a plasa comenzile online oricând și oricâte mă fac să iubesc și mai mult activitatea în Avon. Faptul că am parte de cele mai generoase discounturi, oferte exclusive și cadouri oferite pentru fidelitate sau câștigate pe merit mă fac să mă simt cu adevărat apreciată. Iubesc foarte mult oamenii, iar cauzele sociale susținute de către Avon mă fac să mă apropii și mai mult de ei. Mă bucur că am descoperit o comunitate care ți este aproape, oameni care te susțin și te ajută să evoluezi. Mi-am câștigat libertatea financiară și odată cu ea încrederea în forțele proprii. Vino și tu să faci parte din cea mai mare comunitate globală a antreprenorilor în frumusețe. Numele meu este Ada și am ales echipa Avon. Mă numesc Elena și am ales echipa Avon. Sunt Arina și am ales echipa Avon. Mă numesc Victoria și am ales echipa Avon. Mă numesc Rodica și am ales echipa Avon.